Zice lumea, a fost odată în Moldova de altă dată. Într-un sat uitat de lume, doi amici cu stranii nume. Unul ei spuneau Păcală, iar celuilalt Tândală. Și erau ei meșteri buni la brașoave și minciuni. Toată averea lui Păcală era doar o mâțăchioară, iar Tândal avea o capră ce-o păștea în Valea Seacă. Două Păcală! Noroc, Tândală! Unde duci tu bolul ăla, măi, Tândală? E corvăieie, nu vezi că-i capă! Capră? Da, măi, Tândală, eu vorbeam cu capra, nu cu tine! Tu nu vezi că calul tău e bolnav? Nu știu, fă ceva! Caută doctorul! Fă-te doctor! De ce ai zăbovit atâta, omule? Ce ai pățit? Păi, Păcală, nu ai vrut să fac treaba pe la urmă? Treaba a chemat și totul și pe un și câparul. Băi, Păcală. Păi, ce să fac? Mă cheamă, cam o nevastă, mă cheamă nevasta aia, căci că să-i aduc o găleată cu apă. Eu fac. Vine unul și îmi zice să taiem lemne împreună, dar eu tac. Apoi vine nevasta încă o dată și zice să-i zic de ce rag vitele. Eu rab. Dacă îmi zice că pot să mă duc la masă, m-a scos din sărite. Păi, toată ziua aseară, Păcală. Păi trăiesc, omule! Ceva? Aș muri puțin, dar n-am timp. Ce, Tândală, oprește-te din muncă. Hai să mâncăm și noi ceva bun. Ce-ai zis să mâncăm? De frită. Asta mănâncă tu, dar las că eu caut ceva mai bun dintre astea. Hai, băi, așa e ziua ta, trebuie să te pui de băut. Hai că m-ai prins. Bine, hai să facem 500. Tu plătești 100 de lei, iar eu 50. Tu 100 de lei și eu 50. Ba nu, eu 200 de lei și eu 50. 200 de lei, eu 50. Ba! Merg pe drum și mă gândesc, pe cine să mai păcălesc?
ăsta și n-am ce face. Măi, tândală, vino încoace! Stai, tândală, nu fugi! N-am pe cine păgări! Eu n-am ce face! Stai, tândală, vino încoace! Hai, măi, tândală, să cinstim vin rozachiu, cules toamna târziu. Cu trisoiuri de cutercă, te-ți fac limba ciupercă. Îți dăruim de ziua ta păcală o traistă plină de umor, fără pereche. Să-l păcălim pe fratele Tândală, pe gluma-i mângâiere la ureche. Fugim! Păi, ce ia